Cum v-ați întâlnit cu Posca? Nu mai știu când, dar cert e că după prima oară când l-am cumpărat m-a cucerit și acum cred că în proporție de 90% este singurul brand pe care l-am acum. Nu că suntem noi aici, Da. dar efectiv îl folosesc la accesorii, la produsele pe care le vând, din care eu îmi câștig existența. Nu mi-amintesc exact, dar exact cum a spus, cred că s-a cernut imediat, pentru că noi tot avem și trec prin mâna noastră diferite instrumente și se pare că acest Posca a rămas cumva constant, așa, altele au mai dispărut, au mai apărut. Japonez, domnule, ce să... Katana desenatorului, cum ar fi. Da, când l-am descoperit eu, nu știu, cu ceva ani în urmă, dar nu l-am folosit pentru taguri sau chestii pe stradă, pentru că acolo e vărâsul care e cel mai bun. Unii paint pe X30, Dumnezeu markerelor pentru taguri. Dar Posca este un produs care nu lipsește niciodată din arsenalul nostru.